Era aceasta pe care ați amintit-o și dumneavoastră mai devreme între USR Plus și AUR, într-adevăr, o surpriză pe scena politică. Poate că nimeni nu se aștepta la această asociere, cel puțin dacă ne uităm la declarațiile care s-au aruncat între cele două partide. Cui face bine și cui face rău, dacă îi face cuiva bine această asociere? Cred că AUR, Alianței pentru Unirea Românilor, îi face bine. Pentru că prin această colaborare cumva este validat. AUR era cumva pus la colț, partidul extremist, nu discutăm cu ei, nu avem treabă, o curiozitate. Nu e o curiozitate, vedem că e un partener validat, încă o dată. Chiar de partid cumva, aflat partidul, la guvernare. Partid aflat la guvernare și cumva partid care avea așa un fel de aur, de moralitate, cumva depozitarul, nu știu, valorilor eticii în politica românească. Iată că tocmai acest partid, un partid tânăr, partid nou, a întins o mână și, sigur, scopul poate scuză mijloacele, având niște obiective pragmatice, acelea de a sancționa pe premierul Câțu, a validat într-un fel sau altul unul dintre partidele de opoziție. Eu nu vreau să fac un proces de și nu am făcut niciodată și nu voi face nici acum un proces de intenție acestui partid AUR. Poate avea mesaje până la urmă normale, acceptabile, firești, pot avea și derapaje, însă sigur, dacă facem o analiză în ansamblu, vedem că multe lor de poziție sunt cumva în afara unui registru al politicii normale, moderate, constructive. Cel puțin dacă ne uităm la ce s-a întâmplat în Parlament zilele trecute și circul. Deci, ca să revin la întrebarea dumneavoastră, AUR este evident avantajat, USR nu are cum să fie avantajat, pierd politic, pierd electoral masiv, au pierdut electoral masiv. PNL, iarăși, nu are cum să fie avantajat și ei pierd și politic și, sigur, poate câștigă niște funcții de miniștri. Da, și aici, deja, din punctul meu de vedere, sigur, dacă e să vorbim despre scenarii, jocul cumva se deschide. Dacă această criză nu se va rezolva și nu se va ajunge la o soluție cumva de refacere a coaliției de centru-dreapta, scenariile nu sunt foarte multe. Un guvern minoritar e greu de menținut 3 ani de zile. PSD nu cred că și-ar dori să sprijine un guvern minoritar. Alegeri anticipate, soluția constituțională, mai dificil de provocat, dar nu imposibil. Chiar a fost o tentativă anul trecut, chiar înainte de pandemie, dacă ne ducem aminte. Deci, înainte de pandemie, când domnul Câțu era să fie premier și n-a mai fost, s-a retras, mă rog. Sau o coaliție stânga-dreapta, după modelul german, între socialdemocrați și populari, că liberalii sunt parte a Partidului Popular European, PPE. Mulți vorbesc de o distrugere a PNL în cazul ăsta. Că sigur. O asociere cu PSD am mai avut o astfel de asociere, s-a numit USL. PNL nu s-a distrus după acea asociere, chiar a câștigat alegerile prezidențiale, culmea. Adică am avut un USL, s-a rupt și după aceea PNL a mers pe drumul său. Sigur, am avut acea fuziune și după aceea Klaus Iohannis a câștigat alegerile prezidențiale. Depinde de foarte mulți factori, de conjunctură, de contextul politic de atunci. Important este ca țara să fie guvernată. Dincolo de ce se va întâmpla cu PNL, cu PSD, cu AUR, cu USR, cred că pe noi ca cetățeni, pe dumneavoastră ca jurnaliști, cred că pentru noi e mai relevant să vedem acele soluții care să permită să asigure o guvernare responsabilă acestei țări, pentru că riscurile, încă o dată, sunt majore. Ruptura dintre guvernați și guvernanți este foarte mare și riscul unei crize sistemice în contextul percepțiilor pe care le-am analizat în debutul emisiunii este mai mare decât oricând în România.